Domnul George, îmi pare bine că ne-am întâlnit astăzi. Dacă vă rog, spuneți-mi numele dumneavoastră și dacă îl puteți spune pe litere, vă rog. Numele meu este George Andronie, Georgie Andronie. Și unde v-ați născut, în ce dată? M-am născut în comuna Budien, județul Gorj, pe 3 decembrie 1956. Și ce vă aduceți aminte din copilărie, de familie, de naștere, de părinții dumneavoastră și mai departe? Comuna Budien este satul Budien, unde m-am născut, este la 10 km de orașul Târgu Jiu. Mi-aduc aminte de unde m-am născut, am dus o copilărie foarte fericită. Părinții mei, să vă spun despre părinții mei, tatăl meu s-a numit Gheorghe Andronie, s-a născut în comuna Nigomir, în județul Gorj, a fost orfan de tată de mic și am mai avut un frate, care amândoi nu mai sunt. Mama mea, Ioana Stamatoiu Andronie, născută Stamatoiu, născută în comuna Budien, din 6 frați, din care astăzi 2 mai sunt în viață. Eu am fost al 5-lea dintre cei 9 frați ai mei, 6 fete și 3 băieți. Numele lor, începând de la cel mai vârstă, este Maria, Dorina, Ion, Nuța, eu, Romică, Cornelia, Rodica și Lavinia. La ora actuală toți sunt în viață. Mi-aduc aminte că am crescut la casa părintească. Părinții mei au avut o fermă mică, deci au avut de toate, deci au avut animale, grădină și fiecare dintre frați avea assignment în fiecare zi. Deci când mergeam dimineața la școală, am făcut școala la generală la Comuna Budien, 8 ani, și fiecare, după ce veneam de la școală, avea o ocupație. Fetele ajuta pe mama la spălat, la mâncare, la făcut curat, și băieții aveam de muncă. Eu mi-aduc aminte că venea rândul să mă duc cu vaca la păscut după masă și făceam lecțiile, temele, homework-ul, îl făceam pe câmp. Și seara veneam cu lecțiile făcute. Mi-aduc aminte când, în timpul verii, când ne duceam cu copiii la muncă, jucam fotbal, vara ne duceam la scăldat o baltă acolo care se numea Balta Bisericii. Mi-aduc aminte numai peripeții acolo. Era un pas la baltă care s-a dus de mult, că mai este, și Romica Lușină. Și când veneam, ne prindea la baltă și ne lua hainele. După ce am crescut mai mare, vara am petrecut-o când am fost mai teenager, împreună cu colegii mei, prietenii mei din sat. Vara aveam vacanță 3 luni, de la 15 iunie până la 15 septembrie. Nu aveam posibilitate părinții mei să ne ducă, să ne lasă să ne plecăm într-o vacanță undeva. Deci vara am petrecut-o la CAP-ul, la combină. Deci era un tractor, o combină și culegea grâu. Și noi stam toată ziua, de dimineața la ora 7 până seara la 8, stam pe combină și puneam grâu în saci, o căldură insuportabilă, 35-40 de grade, mi-aduc aminte, dar a fost frumos. Mi-aduc aminte că
tot în timpul verii, înainte de începe școlile, trebuia să ne cumpărăm rechizite școlare, caiete de toate. Și părinții noștri nu aveau posibilitatea să le cumpere la nouă rechizite. Și noi ne duceam la cules de prune, cules de corcodușe, vecinii care aveau mai mulți pomi, chemau copiii și oamenii la muncă și noi ne duceam și ne plătea. Mi-aduc aminte că ne plătea cu 15 lei pe zi, dimineața până seara. Și așa am adunat banii noștri fiecare și ne-am cumpărat rechizite pentru anul următor. Și părinții dumneavoastră ați considerat că au fost bogați sau că au fost culaci sau că au fost fermieri? Părinții mei n-a fost săraci, n-a fost bogați, deci la mijloc. Deci a avut, să vă spun mai mult despre părinții mei. Deci tatăl meu a fost un om foarte bun, calm, muncitor, le știa pe toate. A lucrat noaptea, a lucrat la o companie a fost o companie de security, de pază contractuală se numea, și ziua venea dimineața acasă, de la Târgu Jiu, dormea 3-4 ore și se ducea la munca câmpului, să ducea pe mama. Și în timpul liber, el s-a ocupat făcea case el cu bunicul meu, construia case în sat. A făcut multe, am auzit că după ce au murit, am auzit că nici în ziua de azi n-au luat banii de la casele construite. Tatăl meu se ocupa, avea stupi de albine în timpul liber, muncea foarte mult ca să întrețină cei 9 copii. Mama mea a fost o femeie harnică, deci, cum am spus, a avut încă 5 frați, provine din familia Stamatoiu, familie așa mai iute. Tatăl meu a fost foarte calm. Mama mea, de dimineața de la 4, se scula, mi-aduc aminte, se scula și pleca la câmp, că avea pământ. Și venea la ora 7 acasă, dimineața, ne pregătea pe noi să ne ducem la școală, să ne pregătea să mâncare. Și după aceea se ocupa cu munca, cu spălatul, spăla hainele cu mâna, nu era o mașină de spălat. Apă, nu avea apă curentă, avea un bazin acolo, un gropan, spunea, și folosea apa de acolo numai pentru animale și pentru spălat. Și apa curentă, apa de băut, o aduceam cu găleata la o jumătate de kilometru. Mi-aduc aminte, aduceam și eu găleata în cap, o puneam în cap, puneam niște frunze deasupra în apă, frunze de salcâm, ca să nu cadă apa din găleată. Da. Și mama, deci, se ocupa vara, se ocupa și-a cumpărat o mașină de cusut și a învățat să facă rochii la femei. Deci a făcut rochii, a fost specialist în ani de zile, după aceea a făcut plapume, știți cum sunt plapumele, da? Și veneau femeile din alte comune ca să facă plapume, că mama era specialistă. După aceea, iarna, mi-aduc aminte că instala un aparat război, dacă știți, și făcea preșuri și covoare, 2-3 luni, iarna, mi-aduc aminte. Deci s-au zbătut foarte mult ca să întrețină, să o ducem noi bine, cei 9 frați. Se pare că au fost foarte antreprenori și foarte... Cum i-au ajutat sau cum nu i-au ajutat socialismul, comunismul, societatea pe lângă ei? Ei nu, socialistul nu i-a ajutat mult, dar ei, nu știu cum, sau cine a fost cu inițiativă să cumpere mașini de cusut și mama să înveță, tata cu stupii, deci am avut de toate acasă, am avut vagă cu lapte, am avut
tot felul de animale, n-am dus lipsă de nimic. Și cum v-a venit până la urmă ideea să mergeți în America sau să învățați capitalele lumii? Mi-aduc aminte că eram 4, 5, 6 ani de zile și mi-a plăcut, frații mei avea un glob vechi și mi-a plăcut să învăț și cu ajutorul lor să învăț capitalele țărilor. Și am văzut America era sub pământ. Și vorbeam cu frații mei, cum ajungi în America? Dacă facem o gaură, ajungem în America. Și cu timpul mi-a venit gândul acesta ca în viitor, dată vreau să ajung în America. Și am spus că când ați fost de 13 ani, a venit cineva din străinătate și spuneți despre episodul ăsta și ce o însemna episodul ăsta pentru dumneavoastră. Da, mi-aduc aminte, parcă ieri, când am avut 12-13 ani, înainte de acest episod, părinții mei mi-au spus că vecina noastră a avut un frate care în timpul războiului, după război, din 1944, a plecat în Germania și a ajuns în America sau Australia. Și atunci au venit acasă, mi-aduc aminte că a venit la ei acasă cu o mașină Mercedes, culoare gri, mi-aduc aminte. Toată lumea era pe lângă ei, toți copiii, n-au văzut mașină de asta niciodată. Securitatea era mașinile securiștilor, era prin sat. Mi-aduc aminte că ne uitam, niciodată n-am văzut, vezi o mașină de asta nouă și modernă. Erau atunci Dacia 1100, era rar când vedea câte una. Și apasă, un copil intră acolo și apasă la ștergătoare. La început ștergătoarele se miște și a ieșit și apă. Când am văzut că ești apă, de unde iasă apă? A rămas așa. A stat oamenii aceia vreo 2 zile. A dormit acolo în mașină, unii în cort. Și de atunci mi-a venit gândul s-a amplificat gândul meu. Că odată să ajung în America, cum trăiesc alții oameni mai bine decât noi. Și din ce stat a venit sau de unde a venit vecinii? A venit din Germania. Și cu timpul, când am ajuns în America, mai târziu, am luat numărul de telefon de la vecini și am sunat pe soția lui. Și am vorbit mult cu ea din America de aici și am ținut legătura cu ea. El murise și ea m-a povestit cum s-a întâlnit ea în Germania, cum s-au căsătorit, toată istoria. Și după aia unde a studiat, la școală, la profesional, la liceu? Deci, după ce am absolvit cele 8 clase la Budieni, părinții, unii se orientau copiilor să ducă la liceu și alții la școala profesională. Mi-aduc aminte, bunicul meu zicea că meseria e brățară de aur. Și m-am hotărât și cu ajutorul părinților să merg la școala profesională de lângă uzina Sadu, Comuna Bomberi, știu. Acolo aveam pe un unchi, fratele mama, care era șef la control de calitate la atelierul unde am fost eu. Am făcut școala profesională, am dat examen, mi-aduc aminte, și ziua de la examen a fost foarte greu. Am luat de primii la lăcătuș mecanic. Înainte de aceasta, aș fi vrut să merg la Craiova, la CFR, să fiu electrician de locomotivă, după aceea am vrut să mă duc să mă fac aviator. Erau mai multe opțiuni, dar așa erau gândurile la tineri, nu știam ce o să fie mai târziu. Ce a fost SADU sau ce s-a făcut, ce înseamnă SADU și ce s-a făcut la SADU? Da. La SADU am făcut școală profesională 3 ani de zile. 2 ani am stat la internat, după care, ultimul an, am făcut naveta
de la Sadu la Târgu Jos sau la Budienă, unde m-am născut. Mi-aduc aminte, în primele 2 ani, a fost prima dată din viață când am plecat de acasă, de la părinți. A fost foarte greu să stai la internat ca la armată. După aceea, după ce am terminat școala profesională, în ultimul an am făcut practică la uzină. Acolo se făcea frigidere și alte produse care nu vreau să le divulg. A fost un fel de secret de serviciu. Și după aia v-ați schimbat, a spus, l-ați schimbat de la Sadu la CFR. Deci cum a fost asta diferit și care a fost strategia pentru dumneavoastră ca să vă schimbați? Da. Am lucrat la Sadu 8 ani de zile. A fost greu începutul. Deci am lucrat cu atelierul central de reparații. 4 ani am lucrat la uzina Sadu 1 și după aceea s-a deschis uzina Sadu 2. Și șeful care a fost șeful de secție de la Sadu 1, pe mine și pe un coleg, ne-a luat cu el acolo la Sadu 2 și am început totul de la zero. Și noi am devenit, eu cu colegul ăsta, tot de la Bodien, de unde m-am născut eu, a fost coleg cu mine, am devenit specialiști în reparații, am lucrat la atelierul central de reparații, la mecanicul șef, și noi reparam mașinile cele mai complicate. Deci am perfecționat în următorii 4 ani de zile. După aceea, perioada aceasta, în 1974 am terminat școala profesională, după aceea, în 76, am început să mă angajat și în 77 m-am dus voluntar în armată, ca să scap de armată mai repede. Deci gândul de America nu dispăruse din mintea mea. Deci aveam gândul și mă uitam care sunt posibilitățile de a pleca. Și a spus că a schimbat de la Sadu la CFR ca să fie mai ușor să mergeți în America? Da, mai târziu, în 1980 și 82, știam că am avut acces la Sadu, am avut acces de serviciu la zone secrete acolo. Și știam că dacă dacă plec în Iugoslavia cumva să te dă înapoi. Și a trebuit să fac schimbarea aceasta la CFR-ul. A fost foarte greu ca să mă mut de la uzina Sadu. Am luat transferul de serviciu prin un frate de-al meu care m-a ajutat la Craiova. A lucrat la CFR-ul, la Sanepid, și prin el n-a fost ușor. A trebuit să vin de acasă cu... Cum spuneți, să vin de acasă cu... Să vin de acasă cu... Am dat un fel de mită la cineva acolo ca să mă transfere. Era foarte, foarte greu ca să vii din domeniul acela civil să intre la CFR-ul. Și gândul meu era cu plecarea. De aceea am făcut acea mișcare. Da. Și după aia, cum v-ați căsătorit și cum ați crescut familia? În anul 1979, pe 13 martie, am întâlnit soția mea la biserica unde mergeam, la Biserica Creștină Evanghelie din Târgu Jiu. Ea a venit la neamurile ei acolo, unde era biserica, era în curtea unde stau ei, neamurile ei. Sorry. Ne-am căsătorit și în 1980 am avut, pe 4 ianuarie, am avut pe băiatul nostru, Clement Emanuel Andronie. Am stat
la o garsonieră în zona Târgu Jiului, foarte greu ca să obțin un apartament. După aceea, prin datorită soției, unde a lucrat ea la IGCL, am obținut un apartament, ne-am mutat în zona Gării, Târgu Jiu, dar ca să obținem apartamentul a trebuit să dăm bani, a venit de la țară, de la socrii cu vin. Așa era sistemul. Nu putea să obții nimic dacă nu dai ceva. Și ați luat apartamentul la timp sau trebuie să așteptați 10 ani ca și alții sau cum ați reușit să luați apartamentul așa de... În apartament stau o prietenă de-a soției, o familie de la biserică, și ei și-au găsit în altă parte, într-o zonă mai bună, un apartament și prin ei cunoșteau directorul întreprinderii și prin ei a făcut tranzacția asta foarte repede. Dar nu a fost numai o simplă cumpărare și vânzare, a trebuit... Da, n-a fost cumpărat, deci da repartiție. Deci foarte greu, dacă nu era familia aceea, nu intram niciodată în apartament. Și cum a fost viața în apartamentul ăsta? Apa, căldura, curentul? Mi-aduc aminte că ne-am mutat în 1982 în apartament. A fost un apartament foarte frumos, făcut din plăci de beton. Vara, când era cald, nu putea să reziște căldura, și iarna era un frig de crăpau lemnele. Aveam căldură de la o centrală termică care aproviziona mai multe blocuri, dar căldură foarte puțină, câteva ore pe zi. Apă caldă am avut la început, dar în 1982-83 au început restricțiile în țară. Deci apă caldă venea o dată la câteva zile, nici apă rece nu urca la apartament, trebuia să oprim apă în cadă. Curentul se lua seara, noaptea era foarte frig, trebuia să ne îmbrăcăm iarna, să dormim cu plapumă îmbrăcați ca să nu ne îmbolnăvim. Cu haine de... Haine, da. Și mai târziu ne-a băgat gaze la bloc și dam drumul la bucătărie la gaze ca să încălzească un apartament. Da. Cu focul aprins. Cu focul aprins, da. Foarte periculos. Că putea să oprească gazele și putea să facă explozie. Programul la televizor era numai de la 7 la 9 seara. Și era numai, mi-aduc aminte, pentru copii 10 minute și după aia începea vizita lui Nicolae Ceaușescu în toată lumea, unde umbla el în vizite. Și câteodată mai dau un film rusesc. Mai târziu mi-am făcut o antenă pe bloc și prindeam sârbii, vedeam meciurile în Iugoslavia, nu aveai posibilitate. Cum a fost cu aprovizionarea de mâncare? Terminați-vă la capăt și după aia, Da. cum a fost cu mâncarea? Cu mâncarea a fost foarte greu. La început a fost bine, în 80, dar în 82, când am mutat la apartament, se da pâinea pe cartelă, o pâine și jumătate pe zi la familie, ne dau 1 kilogram de zahăr pe lună și 1 kilogram de ulei pe lună. Carne, nu puteai să găsești carne, că nu era. Magazinele erau pline de conserve de pește. Și câteodată băga pește, era coadă mare la pește. La pâine era cost de stai 3-4 ore la o coadă la pâine și când se ajunge mi-aduc aminte că de multe ori s-a întâmplat, când se ajung să iau pâine, nu mai era. Și ce să facem? Trebuie să ne ducem în altă parte câteva ore. A fost foarte greu.
Cum v-ați aprovizionat, cum ați găsit mâncarea? Odată la 2 luni venea socri. Socrii noștri erau la comuna Piscu Vechi, lângă Calafat. Și ei ne aduceau mâncare, ne tăiau câte o pasăre, ne aduceau fasole, de toate ne aducea. Câte un bidon de zaibăr ne aducea. Și așa am dus-o. Dacă nu aveam pe cineva, vecinii care nu aveau, o duceau foarte greu. Eu am avut o soră care a lucrat la inspectoratul făcea inventarul la magazine. Și prin ea ne mai găsea câte un pui câteodată, carne de porc nu găseau, sau de vită, nu găsea nimic la magazine. Mi-aduc aminte, parcă văd cozile în ziua de azi. Nu găseai nimic. Copiii nu găseai, pentru copii, o ciocolată nu găseai. Băiatul nostru, mă duceam în oraș cu el și vedea copiii mâncând bomboane, ciocolată. Greu se găsea. Trebuia să ai pe cineva ca să-ți dea, să facă rost. Ce înseamnă asta că trebuie să ai pe cineva? Să cunoști pe cineva? Să cunoști pe cineva ca să facă rost. Deci totul se da pe sumână. Deci trebuie să cunoști pe cineva. Și deci a început să fie foarte greu. Da, spuneți-mi despre, este o familie interesantă, familia Dragu, care a făcut grevă de foame. Cum s-a întâmplat asta și ce a însemnat pentru dumneavoastră asta? Mi-aduc aminte că în 1982 familia Dragu a depus actele pentru plecare în America. Și de când a depus actele, au început să-i hărțuiască. El l-a băgat în pușcărie și pe soție l-a băgat în pușcărie. Fetele au avut probleme, au avut 4 fete, probleme la școală. În 1984 ei au plecat în America. În 1983 noi ne vizitam, făceam vizite, eram și rude puțin cu noi, cu ai mei, și ei locuiau într-o casă, aveau o casă particulară lângă pușcărie, lângă stadionul municipal în Târgu Jiu. Și într-o zi m-am dus pe la ei. Și când intru în casă, mi-a spus că să nu vorbesc nimic, că sunt greva foamei. Și fetele, nu știam ce e greva foamei. Și mi-a spus că nu mănâncă nimic, beau numai juice de lemon. Și îi controlează doctorul la câteva zile. Și mi-a spus că să nu vorbim, că casa e înconjurată de securitate. Și vorbeam în șoaptă, mi-aduc aminte, și mi-a dat un număr de telefon al o familie de la Cluj, ca să-i sun eu pe ei, ca să anunțe la Europa Liberă despre ei. Și mi-a dat numărul de telefon și l-a băgat, l-a scris foarte mic, am desfăcut ceasul, avea un ceas rusesc, l-am desfăcut în spate și l-am scris numărul acolo, pe o hârtie mică, ca să nu mă prind, dacă mă prind securiștii. Și după câteva ore a trebuit să plec acasă. Și când ies afară din casă, văd o mașină în față și una în spate, cu număr mic de securiști. Și mi-a făcut planul, cum să ajung eu acasă, să nu mă prindă securiști. Am luat-o printre blocuri și ca să ajung la stație de autobuz la cea meu. Și văd că se mișcă mașina după mine, în spate. Început să se săreze puțin, așa. Ajung în stație de autobuz, era o mașină, autobuzul nu venise, era o mașină în față și o mașină în spate. Mașina care vine după mine s-a dus în spate. Vine autobuzul, un autobuz de ăsta cu dublu, spunea autobuz cu burduf. Mă urc pe ușa din spate și din autobuz se urcă unul, parcă îl văd, a fost, cred că a coborât de mașină din față, se urcă pe ușa din față.
Și eu stam în spate și mă uitam ce se întâmplă cu mașina din spate. Și mi-a făcut planul, a zis că cobor la piață și mă fac nevăzut. La piață a coborât lume multă și nu am coborât la piață, m-am răzgândit, am zis că cobor la gară. La gară a coborât 90%. 3-4 oameni am mai rămas în autobuz și am vrut să cobor la gară, că apartamentul nu era departe de gară, era 3-400 de metri. Și când să cobor în spate, persoana din față vrea să coboare și el și mașina era în spate. Și m-am răzgândit și am zis că cobor la ultima stație la 9 mai și acolo mi-a făcut planul, era o rudă, Gore Vârjean, era rudă era fratele soției lui Dragu Paul. Știam unde stă, că am fost de multe ori vizitasem, sta lângă stație de autobuz. Oprește autobuzul și deschide prima dată ușa din spate. Cobor eu primul, trec prin mașina, în spatele autobuzului, prin fața mașinii de securiști și lucra la un canal pe stradă. Și era un maldăr mare de pământ. Am urcat, am sărit acel maldăr de pământ, am sărit canalul și am fugit la apartamente. Familia Vârjean sta la apartament etajul 1. Cobor, urc repede, bat la ușă, iasă în Gore Vârjean și închid ușa imediat și după câteva secunde aud gălăgie pe scară. Securiști după mine, dar nu știa unde am intrat. Și am spus la Neagore și am stat vreo 2-3 ore la el. Mi-a dat o căciulă, niște haine groasă și a ieșit el după o perioadă de timp afară să văd dacă mai e cineva, dacă mai sunt securiști pe acolo. Și după, mi-aduc aminte, pe la 10 seara, era vreo 300-400 de metri de la blocul acesta până la mine acasă, până la gară. M-am dus către casă, am ajuns la casă cu frică, că zicea că dacă mă prind, am auzit că te bat, te omoară. N-am mai ieșit afară câteva luni de zile. Mă duceam la serviciu la Sadu și veneam acasă, mă schimbam și după aceea mergeam la Liceul Seral. Deci am făcut Liceul Seral 5 ani de zile, la Liceul Industrial numărul 2. În oraș n-am mai ieșit, mi-a lăsat mustață, ca să nu mă recunoască. Mi-a lăsat mustață, avea o șapcă în cap, ca să-i... Deghizat, da. Și l-ați văzut pe securistul ăsta la cofetărie, a spus mai târziu? După o perioadă, o lună, două, mă duc cu băiatul, cu soția, la 9 mai la cofetărie. Și văd pe securistul ăsta, era un blond, parcă îl văd cu mustață și cu părul mare. Când îl văd, parcă mi s-a ridicat părul în cap de frică. Dar el m-a recunoscut. Eram cu mustață, da, cu șapcă în cap. Și am scăpat. I-am mulțumit lui Dumnezeu că m-a scăpat. Și familia Dragu, ce s-a întâmplat cu ei până la urmă și de ce? Pentru versete, închisoare, proteste, de ce a fost? Da. Fetele, familia Dragu avea 4 fete. Și ele erau la școală, la liceu, și au scris niște versete din Biblie mari și l-a afișat la Casa de Cultură din Târgu Jiu. Securiștii, a doua zi, au găsit versetele și s-au dus la școală, la fete, să vadă, le-au luat probă de scris și le-au prins pe fete. N-au avut ce să le facă, să le bage în pușcărie, dar l-a penalizat la școală. Deci pe fratele Dragu l-a băgat în pușcărie, l-au bătut și pe soția lui. Era urmărit, mergea la ambasada americană și acum am vorbit săptămâna trecută să confirme dacă așa e. Și mi-a zis că s-a dus la ambasada americană pentru formularele mari. Era formulare mari și ale mici. Și securiștii după el. Și la venire și la întoarcere.
și la ducere și la întoarcere. Da. Și cum vă convins asta de dumneavoastră că trebuie să ieșiți evenimentele de la familia asta? Iar în 1984 au plecat în America. Mi-aduc aminte, m-am dus și eu acolo. Și când deci m-a determinat mai mult să găsesc o soluție ca să scăp din raiul socialist. Deci nu mai era niciun viitor, nici pentru mine și pentru copiii mei. Deci dacă nu puteai să supraviețuiești, căldură nu e, curent nu e, apă nu e, am dus-o foarte greu. A fost aceste condiții s-au datorat datorită României. Au împrumutat 10 miliarde de dolari guvernul României și ei, ca să nu plătească multe dobândă, au dat banii înapoi și prin produse. Deci, din cauza asta a sărăcit țara. Și au folosit banii bine sau o îmbunătățit țara cu banii care au împrumutat? Sau știți despre asta? Sau cum a ajuns asta? În 1988 am auzit, de la televizor am auzit, că au plătit datoria. Și după aceea România avea în plus bani. Să vă spun mai târziu această istorie despre unchiul meu, care aveam un unchi la București. El mi-a confirmat că a fost aici. Da. Și după aia, cum ați făcut să scăpați? Care a fost planul? Cum v-ați planificat să fugiți? Deci, am luat legătura cu unchiul fratelui mama, Petre Stamatoiu. El era inginer la Institutul de Proiectări Miniere din Craiova. Soția lui lucra ca contabilă la institut și el i-a mers mintea, deci a făcut multe proiecte pentru institut, el se ocupa cu minele și trebuia să-l avanseze la servici și nu l-a avansat. El, când a fost student, a fost membru de partid, e obligat să te faci membru de partid. Pentru că a fost pocăit, mergea la biserică, colegii lui a furat carnetul de partid din birou. Așa mi-a spus unchiul. Și a spus că el nu o să mai aibă, el și cu familia lui, nu o să aibă viitor mare în țara asta. Pentru că merge la biserică. Și el s-a hotărât, știa de mine că spunea mama mea, spunea că deci îi spunea la mama mea tot timpul, vreau să ajung în America, tot timpul. Și el a aflat de mine că vrea să plec și el a făcut planul, n-a spus la nimeni, în secret. Deci numai eu cu el am știut și cu familia lui, soția lui, atât. Și cum ați vorbit cu Elena, cu soția dumneavoastră? Care a fost discuția? Și a fost împotrivă, soția mea a fost împotrivă la început, dar după aceea a trebuit să accepte. Că a văzut, situația economică era la pământ. Nu era niciun viitor. A avut serviciu bun, a lucrat la CFR pe locomotivă, ea a avut serviciu la o centrală termică, dar banii pe care îi făceam nu ne ajungea departe. Deci cu mâncarea, cu întreținerea, nu puteam să punem niciun bani deoparte. Ca să-ți cumperi o mașină, trebuia să muncești 20-30 de ani ca să economisești. Da. Și cumpărați în rate sau vine mai târziu sau veniți când era plătită? Puteai să cumperi în rate, dar foarte greu. Și aprobări. Trebuia să stai ani de zile dacă vrei să cumperi, să pui rate și dura poate 50 ani de zile ca să vină mașina. Da. Ați fost persecutați pentru credința dumneavoastră sau nu așa de mult? Nu prea a fost, pentru că deci părinții mei a fost pentru că tatăl meu a fost
din familie de ortodoxi. S-au convertit mai târziu și mama mea tot la fel. A fost ortodoxi și toată familia s-au convertit la creștini după Evanghelie. Tatăl meu predica și la biserică, nu tot timpul, mi-aduc aminte că l-am auzit că predicând. Era un om foarte blând și... Deci cum a fost întrebarea? Da, deci asta cum persecuție a fost ultima? N-am fost persecutați. Deci la serviciu am fost, mi-aduc aminte la Sadu, că am fost, mi-aduc aminte, era un, parcă acum îl văd, eu mergeam la adunare, la creștini pe Evanghelie, la Târgu Jiu, și persoana aceea care era informator la Sadu 2, l-am văzut la biserică de vreo 2 duminici. Și mi-am dat seama că a fost trimis de securitatea de la uzină ca să vadă, ca să mă urmărească. Noi n-am fost persecutați religios pentru că am avut un unchi la București și el a fost perdeaua noastră. Dacă era ceva, foloseam numele lui. Și cum ați achiziționat toate lucrurile pentru expediția asta de plecare? Da. Am vorbit cu unchiul la Craiova, i-am făcut câteva vizite acasă și el mi-a prezentat planul. Și mi-a spus că nu avem saltele, de ce să fac saltele. Și i-am spus că găsesc o soluție. Și băiatul acesta, Daniel Stamatoiu, era din sat cu mine și el era pe listă. Deci eu, Ștefi, Stan, Daniel Stamatoiu și cu unchiul meu. Și am lucrat la CFR-ul și am avut permis la free ride în toată țara, nu plăteai nimic. Și nu găseai nimic, saltele pneumatice. Și l-am trimis pe Daniel la Constanța, cu permisul meu, să găsească și saltele. Și a găsit 4 saltele pentru copii mici, că nu se găseau. Și le-a dus acasă și am avut... Deci le-am folosit mai târziu. Și care a fost motivația lui Petre, Daniel, Ștefi și a dumneavoastră, sau a mea, mi-a spus, da, care a fost motivația lor de a pleca, Petre, Daniel și Ștefi? Da. Petrică, unchiul, deci v-am spus că a fost persecutat la servici. I-am spus securiștii că nu o să aibă niciodată viitor în țară. Și el a hotărât să ia și pe Daniel Stamatoiu, pentru că cu 1 an, 2 înainte, fratele lui Nele Stamatoiu, care era prieten bun cu noi, a plecat și nu se știe nici în ziua de astăzi nimic despre el. El cred că a trecut dincolo, a vrut să treacă dincolo și cred că l-au împușcat sau l-au omorât cineva pe graniță. Dar Ștefi... Ștefi, deci Petrică, unchiul, era prieten bun cu Tacheso. Tacheso a fost inginer la electroputere și Ștefi lucra și el la electroputere. Și el s-a hotărât să-l ia pe fiul. Deci era prieten, mergea la biserică și era prieten cu... și altă soluție, aici alt motiv, tatăl lui Ștefi avea un frate care era în America, era la Chicago. Și Ștefi, de mic și el, ar fi vrut să ajungă la unchiul. Da. Ok, și la cine a mai spus despre plecare? Știți că n-ați vorbit cu unchiul dumneavoastră și cu altă familie? Și a fost, cum a ținut lucrarea secretă? N-am spus la nimeni. Dacă spuneam la cineva, eram legați. Mama mea, dacă știa, poate da telefon la un unchi la București și imediat ne lua din pat. Deci, soția mea a știut cu câteva zile înainte și am mai știut și o soră de-a mea. Nu pot să vă dau numele ca să nu fie probleme. Deci, o soră de-a mea în care am avut încredere. Ea a știut. Dar n-a spus la nimeni. Ok, duceți-mă acum dimineața, în noiembrie sau octombrie 9, 85.
micul dejun și plecarea la Dunăre. Cum ați început? Mi-aduc aminte, a fost 8-9 octombrie, a fost cea mai grea noapte, ultima noapte, am dormit acasă cu familia. Am lăsat soția și copiii fetița a avut 4 luni pe 9 octombrie și băiatul a avut 5 ani și jumate. Da. Ziua lor. Ziua lor, da. Am lăsat soția plângând, am luat pe Daniel cu mine, Daniel Stamatoiu, a venit la mine la bloc și la 7:50 am plecat de acasă către gară, nu era departe, 200-300 de metri. La 8:15 dimineața a fost trenul Târgu Jiu, Craiova, personal. Ne-am urcat în tren și a oprit pentru a oprit la prima stație. Sorry. Prima stație a fost locul unde m-am născut. Și nu credeam că poate mai ajunge vreodată. Am ajuns la ora 12 la Craiova, în jur de 11:30-12. Ne-am luat autobuzul, am mers la unchiul meu acasă, stau lângă, am avut un apartament lângă Parcul Central din Craiova, Parcul Poporului. Am ajuns la el, am mai stat o oră jumate, ne-am făcut planurile, el avea planul făcut, gata. Deci, n-am uitat să vă spun, înainte cu 2 săptămâni sau 3, el a avut un prieten la comuna asta, lângă Dunăre, satul, mi-aduc aminte, îl cheamă Țigănaș. A avut un prieten acolo la biserică, cu care au făcut împreună planul, au dus saltelele pe care le-am achiziționat. Le-a dus, l-a îngropat acolo într-o zonă, nu mai l-a știut și cu prietenul lui. În ziua aceea, când l-a îngropat, a murit tatăl unchiului, deci tatăl unchiului de la București, de la Budieni. Și au venit toate neamurile. Acolo ne-am întâlnit cu unchiul, 3 unchi. Unchiul care a fost la securitate și alți 2, tot a fost sus. Un consilier Ceaușescu, altul a fost director în mine și petrol și geologie. Toți ne-am întâlnit acolo, numai unchiul meu era, Petre, era să îngrope saltele. Deci erau 4 frați. Nu, unchiul meu ăsta, la București, a fost 3 frați. Da. Și, deci, la ora 2:50 am plecat cu mașina cu unchiul meu, el a condus mașina, soția lângă el, eu și cu Daniel în spate. Aveau Dacia Break, cum este și Wagon la noi aici. Ne-am dus la electroputere, la Craiova. La 3:15 a ieșit oamenii afară. Și unchiul meu avea înțelegere cu Ștefi. Când iasă afară, imediat la mașină și plecăm. Iasă afară, vine Ștefi, iasă oamenii afară de la uzină, vine Ștefi la mașină, parcă-l văd. Un băiat slab de tot, era firav, avea 20 ceva de ani. Și urcăm în mașină și plecăm către graniță,
la 3 și un sfert, am ajuns la 5 jumate acolo. În perioada de la, mi-aduc aminte, acum am văzut pe hartă, astăzi m-am uitat pe drumul județean 606. Atunci era perioada recoltatului și era numai razii de poliție, de miliție. Te oprea, că se furau mult, oamenii furau și te oprea să vadă. Și drumul acesta era cam în zone de graniță, era aproape de Dunăre, nu? În distanță mare. Unchiul a cumpărat o cutie de brânză de la niște ciobani înainte, ca atunci când se întoarce înapoi soția lui, de să pună cutia cu brânză în spate și să spună că a luat-o de la ciobani. Strategia a fost foarte deștept. Da. Deci am ajuns, după multe peripeții, când vedeam poliția, noi ne așezam jos, ne piteam jos ca să nu ne vadă în spate, numai pe ei doi în față. De 3-4 ori mi-aduc aminte. Am trecut prin filtre. Ne-a ajutat Dumnezeu ca să nu ne oprească poliția. Dacă ne oprea, poate ne arestau. Am ajuns acolo, la locul stabilit de unchiul meu, la 5 jumate după masă. Oprește mașina, se întoarce imediat în fața unei păduri de salcâm. Se urcă soția lui la volan, nici nu a apucat timp să-și ia la revedere la soție, unchiul. Imediat am luat fiecare cu geanta. Eu am avut în geantă 4 conserve de chinezești de carne de porc, 4 glucoze și o pâine și hainele mele, puține haine și cu actele. Atât, o geantă mică. Și conserve acestea, nu găseam conserve în magazin. Sora aceea care a lucrat la inventar la magazin, ea mi-a făcut rost. Nu găseai glucoză sau conserve de chinezești. Numai conserve de pește găseai în magazin. Și gheare de pui câteodată. Da. Deci am ajuns, parcă văd filmul. Intrăm în pădure, a dispărut soția lui. Ce s-a întâmplat cu ea mai departe? Când am aflat după aceea că a ajuns acasă, a trecut prin raze de poliție, dar n-a oprit-o. Și după aceea am auzit că a avut probleme la servici, au băgat-o la pușcărie, a bătut-o. Da. Și după aia, cum ați voi ați mers mai departe către Dunăre după aia? Da. Prin pădure? Să vă povestesc. Da. Mm. Intrăm în pădure de salcâm, să beznease puțin. Era 5 jumate, 6 fără 20 seara. Era început să fie frig, octombrie. Intrăm în pădure de salcâm, bătea un vânt cam puternic și parcă am auzit, după ce 100 de metri, parcă am auzit ceva voci. Am crezut că ne-au, cum să zice, ne-au văzut grănicerii. Am stat, n-am mișcat acolo, am stat jos să vedem și n-am auzit nimic după aceea. Mai mergem 50 de metri și vedem o lumină de pe Dunăre. Dunăre era la 300 de metri de noi. Vedem o lumină, un far de pe Dunăre, de vedea și eu acu în pădure. Ne-am pus fiecare pe burtă în jos și ne-am băgat în frunze, era numai frunze de copaci. Și n-am mișcat vreo 15-20 de minute. Au bătut, se mișca și în stânga și în dreapta lumina aia. Cred că ne-au reperat
grănicerii. Și am văzut după aceea că nu suntem, ne-au lăsat. După 20 de minute am văzut că nu mai e nicio lumină, am luat-o în jos către locul unde am îngropat unchiul meu saltelele. Se făcuse beznă. Unchiul meu nu mai știa sigur unde a băgat saltelele. După aceea a dispărut. El s-a dus și noi nu știam ce să mai facem. După 5-10 de minute vine cu saltelele. Le-a găsit și o luăm către fâșie. Toți. Ne-a luat în primire unchiul, că ziceam că noi suntem de vină, că ne-am despărțit de el. Știți cum e? A fost... Când să ajungem la fâșie, la Dunăre, era înainte de, când a fost unchiul să îngrope saltelele, era un lan de porumbi. Și acum nu mai era porumbul și s-a dezorientat, nu mai știa în ce parte să luăm. Și s-a orientat el, mergem înainte. Mers înainte și era un drum, era locul arat, dar era arat cu brazde foarte mari, un tractor de la mare. Și printre brazde am ajuns la fâșie. Ne-ați dezbrăgat fiecare în pantaloni scurți, ne-a băgat hainele într-o pungă de plastic, geanta tot și fiecare a luat câte o saltea. Am ajuns am trecut fâșie, era o bucată de pământ, 5-6 metri, pe care trebuia să vadă, adică era fâșia pusă în caz dacă trece cineva fâșia, să vadă soldații urmele și să te prindă. Deci n-am văzut nicio soldat acolo. Numai Dumnezeu i-a orbit pe soldat și i-a ținut să nu vină acolo. Ajunge la mal și era numai copaci, era mărecini. Dunărea era jos. Daniel era mai îndrăzneț, era mai mic și îndrăzneț, s-a băgat jos să vadă Dunărea, să vadă dacă ajunge la Dunăre și a căzut în prăpastia aia jos. Și l-am scos cu curelele, fiecare le-am legat curelele noastre și l-am scos afară și a făcut cam multă gălăgie. Dacă era soldatul acolo, ne prindea. L-am scos afară și a luat-o în partea stângă. În partea stângă era un copac mare, căzut în Dunăre. Deci. Și am hotărât ca să mergem pe copac, să mergem pe el și intrăm în Dunăre, fiecare luăm salteaua, umflăm salteaua și luăm Dunăre, să ajungem. Și cum v-ați pregătit cu notatul sau cum v-ați gândit că zburați în apă și... Unchiul meu n-a știut să noate, nici celălalt a știut. Fiecare și-a pus salteaua, am umflat salteaua. Prima a fost unchiul meu. El n-a luat niciun bagaj cu el, că zicea că dacă nu știe să noate, s-a pus pe saltea și da de mâini. Știți, ca copiii. El a umflat prima salteaua, s-a dus. Era o beznă de nu vedea nimic. Eu am fost al doilea. Am umflat salteaua, am pus bagajul pe saltea și erau numai mărecini acolo de la copaci. Dacă era acum numai Dumnezeu ne-a scăpat. Putea să înțepe salteaua de mărecini și să nu ajungem. Am pus salteaua, bagajul pe saltea, am umflat-o. După ce am terminat cu gura, am umflat, parcă n-am avut putere în mine. Toată energia s-a dus. Știți cum umfli un balon, așa. Și după aceea ei în spate, ei a fost Daniel și Ștefi. Eu am plecat al doilea, pe la sfertul Dunării, am dat niște mătase broaște, niște algii de astea și n-am mai putut să ies vreo 5 minute. Și finally am ieșit de acolo. Dunărea era foarte lată, era înainte de barajul Porții de Fier 2, era 1 kilometru și ceva. Și pe partea cealaltă, la Sârbi, se vedea o lumină. Și ăla a fost reperul nostru. Dacă ne duce Dunărea în stânga sau dreapta, lumina ne ține, a fost ghidul nostru. Deci am anotat, am dat de mâini.
Deci eram singur. Deci unchiul meu nu se mai auzea nimic, celălalt nu se mai dădea în spate nimic, eu și Dumnezeu. Și cât a trecut timpul până... Să vă spun, a trecut de la, am făcut calculul, m-am uitat la ceas, de când am plecat la 5 jumate, la 6, la 6:45 am ajuns dincolo. Deci pe la jumatea Dunării văd o lumină mare din partea dreaptă, un vapor foarte puternic. Și am zis că m-am rugat la Dumnezeu, Doamne, să mă ierte de toate, dacă mor, să fiu împăcat cu El. Și înainte m-am rugat, am fost să mă rog din nou, zic, confirm. Și mă gândeam că dacă mor pe aici, nu știe nimeni de mine, copiii, nu se află nimeni. Copiii, soția, părinții, frații ai mei. Și după perioada a dispărut lumina aceea. Am ajuns, am dat din mâini puternici. Am ajuns pe la 3 sferturi din Dunăre, se vedea lumina foarte aproape de la sârbi. Și malul aproape se vedea. Văd că vine Daniel, trece cu viteză pe lângă mine. Și Ștefi nu se vede. Am stat după Ștefi câteva minute, văd că vine și el încet. Mor, era slab, el nu avea putere în mână, în mâine, în corp. Și l-am împins, duc în fața mea, a ajuns la mal, el cu Daniel, și când am ajuns la mal, erau pământul, am simțit pământul la picioare ca un săpun așa alunecos, și că să stau în picioare, n-am mai am avut putere în picioare. Toată energia a fost terminată, am folosit-o. Și am căzut în genunchi așa. M-am urcat repede, am ieșit dincolo de mal, a venit și unchiul în Petrică, era niște mărăcini acolo și dincolo de mărăcini, la 10 metri, era drum, asfalt. Ne-am schimbat de haine, ne-am rugat la Dumnezeu că a fost cu noi până aici. Am stat așa o jumătate de oră și unchiul m-a avut hartă cu el. Și a zis că stâlpi în înaltă tensiune care merg de la hidrocentrală, merg la Belgrad. Și ăsta a fost reperul. Am zis că a fost vreo 3 zile prin... 3 zile. Am fost 3 zile prin munți, prin sate. Spuneți-mi despre prima zi. Cum ați mers de la mar mai încolo? Ne-am îmbrăcat, s-a pus un frig afară, tremura de frig. Apa a fost caldă, că a fost soare ziua. Și am avut noroc că soția mi-a făcut un flalet de lână cu guler. El a făcut cu mâna. Și ăla m-a salvat de la să nu mă îmbolnăvesc. Deci am urcat, parcă văd, am urcat câte stâlpi în altă tensiune, am urcat niște dealuri și erau grădini oamenilor, sârbilor. Și ne-a simțit câinii sârbilor. Și câinii s-a luat după noi. Și noi am luat-o pe mărăcini, am urcat dealul și ne-au pierdut sârbii. Și am auzit și sârbii făcând călăgie acolo. Zbierau. Și a dat seama că sunt refugiați din România. Am ajuns în vârful dealului, am trecut prin viile sârbilor, am găsit struguri. Am luat măcar struguri, mi-aduc aminte, struguri, altoiți mari. Noaptea. Erau bezne, țineai, nu vedeai nimic. Am intrat pe mărăcine, ne-am jupuit de frică, știți, ca să nu ne prindă sârbii. Că am auzit, dacă te prind, te dau înapoi și ia bani și le iau, nu știu câte vagoane, sare, fiecare refugiat. Că sârbii nu aveau sare. România avea munți de sare. Am ajuns în vârful dealului, am dormit acolo, unul lângă altul, am dormit, am zipit unul lângă altul până la 3 dimineața. După ce am coborât, trebuia să ascultăm indicațiile la șeful de grupă. Deci unchiul meu, Petrică, era șeful grupului. Deci trebuia să ascultăm. Dacă ziceam ceva împotriva lui, nu îi convenea. Deci să facem, ne-a dus până aici, mergem ce spune el.
Deci deci prima zi, dimineața a fost a doua zi. Am ajuns pe la 3:30 dimineața, 3-4 dimineața, am coborât jos într-un sat și am mers pe lângă, prin pădure, pe lângă paralel cu drumurile, ca să nu ne vadă oamenii. Am ajuns la răscruce de drumuri, de nu știam în ce parte să o luăm. Erau multe sate. Și Daniel se duce, era mai îndrăzneț, nu știa câteva boabe sârbește, s-a dus la o casă de sârbi acolo să întrebe. Am întrebat sârbii, noi am rămas ascunși în mărăcini acolo, într-o pădurice mică, ca să nu ne prindă cumva. S-a dus Daniel, vine după o jumătate de oră și a spus că l-a primit bine sârbii și a spus ce să facem. Și i-a spus, l-a întrebat unde vor să ajunge, i-a spus că vrea să ajunge la Belgrad, în America. Vine Daniel acolo, după 5 minute vedem pe asfalt, pe drum, două mașini de poliție cu sirenele pornite. Și ne-am dat seama că sârbii aceia unde a fost Daniel au dat telefon și ne-au reportat la poliție. Am stat acolo ascunși, cred că o oră, două, în mărăcini. Au trecut mașina înapoi, până a plecat el înapoi și nu ne-a prins. Numai Dumnezeu, și aici Dumnezeu ne-a scăpat. După aceea am luat-o pe drum. Am luat-o pe drum să făcuse după masă, târziu. Unul după altul, era distant între noi. Zicea că nu se prindă oamenii că suntem refugiați, fugiți. Deci la 20-30 de metri. Și veneau oamenii de la muncă, ziceam Dobr den, Dobr vece, seara. Și nu știam, răspundea și ei. Nu s-a prins. După aceea am ajuns într-o poiană, erau poiane și sus erau numai dealuri. Erau copii jucau fotbal, oameni cu vacile, mulți oameni. Și s-a luat după noi, a văzut copiii, s-a dat seama că suntem refugiați. S-a luat cu câinii după noi, am urcat dealul acesta, era un deal de 45 de grade. Daniel și Ștefi primii s-a dus, după aceea eu al treilea și Petrică ultimul. Era un deal abrupt, îmi aduc aminte că băgam degetele în pământ ca să nu alunecăm, să ne ducem. Unchiul nu mai avea putere, Petrică. Și l-am ajutat și pe el, l-am ajutat să meargă în fața mea ca să nu prindă. Am urcat toți dealul acesta, am încercat și ceilalți cu câini după noi să urce, n-a putut să urce. S-a făcut beznă, se beznează, se rase. Am ajuns în vârful dealului, dealul a fost foarte mare. Am ajuns în vârf și jos se vedea drumurile. După o oră, două, așa, vedem mașina poliție, cu mașini multe de poliție, cu farurile și cu sirenele jos, să încerc, pe drumuri, după noi. Am stat acolo, între copaci, era o beznă ținea mâna și nu vedeam nimic. Am stat cu picioarele băgate între copaci, ca să nu ne ducem pe prăpastie în jos, unul lângă altul. Am stat până dimineața, pe la 3, la 4. După aceea, deci asta a fost noaptea a doua. A doua. Deci miercuri am plecat, joi a fost joi, vineri, deci a treia zi, vineri dimineața. Vineri dimineața ne-am dus către, tot așa, mergeam pe lângă drumurile principale, prin pădure, paralel, ca să nu ne prindă oamenii. Că auzeau oamenii vorbind, munceau și vorbeau românește. La un moment dat am crezut că suntem în România cumva. Cum au trecut Dunăre iar?
Ziceam că nu avem să trecem România, trebuie să trecem apa înapoi. Și ajungem într-o poiană mare. Era o turmă mare de oi. Și mergem la ciobanul acela și am vorbit cu el, știa românește. A fost un om foarte bun. I-a spus unde vrea să ajungem la Belgrad, să ajungem în America. Și ne-a spus cum să facem. Să mergem vreo 20 de kilometri pe drum înainte și după aia ajungem la o stație de autobuz. E un stat românesc acolo. La 2:30 o să vină autobuzul de Belgrad. Și că o să cerem, ne-a spus că o să cerem bilete pe... Unchiul meu știa sârbește ceva și Ștefi. I-a spus că o să cere bilete și a spus ciobanul că la Belgrad are un nepot care lucrează la immigration acolo, la Padisaschi, la pușcărie. Și am fost foarte bucuroși când am auzit. Și deci am plecat bucuroși de la cioban, am ajuns spre seară pe drumul unde ne-a spus el și drumul acela iar s-a intersectat, nu știam în stânga sau dreapta să mergem. Înainte de a ajunge la drumul acela, vedeam mașinile seara, când vedeam o mașină veni în spate cu raze, ne aruncam în șanț, fiecare. Când trecem mașina, am văzut mașine, scria 1 Timișoara. Când am văzut mașina, a fost de securiști după refugiați. I-am lăsat mașina să ducă departe, tot așa luat-o în coloană fiecare. Am ajuns la o fabrică de cărămidă ceva. Și intră Ștefi acolo și Petrică și întreabă pe sârbul acela, care e drumul care merge la stația de autobuz, să luăm autobuzul. Știa el, unchiul meu, numele la stația și la oraș, la stația de unde merge. Și a spus că a fost bucuros și ne-a dat apă să bem, așa foarte bun sârb, omul ăsta bătrân, și am mers cu noi până la drumul acela, ca să nu ne luăm în stânga, să o luăm în dreapta. Așa de bun a fost cu noi. Ne-a dat mâna cu noi, ne-am îmbrățișat sârbul. Și am mers cam vreo 2 ore pe drumul acela, în asfalt. Trebuia să ajungem la 2:30 că venea autobuzul. Am ajuns pe la 11 așa am ajuns, aproape de stație. Pe drumul acela vedem, nu erau mașini, era noaptea târziu. Vedeam o lumină pe asfalt, așa, în stânga și de dreapta mergea. Era un tractor care ne depășește și întoarce înapoi. Ăsta cred că era drogat sau beat șoferul la tractor. Vine la noi și ne-a văzut, vorbea românește și a zis că voi sunteți din România și aveți ceva bani de schimbat. Și unchiul meu a avut bani de schimbat, i-a dat bani, i-a schimbat la el cam ca degeaba, ca să nu ne dea la poliție. Și omul ăsta a fost bun și ne-a dus la stație de autobuz, a mers cu noi acolo. Cu tractorul? Da, cu tractorul. Și ne-a spus, la 2:30 vine autobuzul, cum să cerem biletele, i-a spus la unchiul meu, repetat iar. Și el a plecat și a rămas bun de la noi. Vine autobuzul, autocar de la cum era România, autobuz foarte frumos. Vine autobuzul, urcăm toți toți 3 pe ușa din față, ne băgăm în spate acolo. La autobuz era o bancă în spate, nu era nimeni. Ne băgăm acolo și ultimul a rămas unchiul meu, să ceară bilete. A cerut bilete, 4 bilete, a luat biletele și am stat cu noi în spate acolo. După aceea, n-a oprit deloc autobuzul până la Belgrad. A făcut vreo 3 ore. Am ajuns de la 2:30 și că 5:30 la 6 fără ceva. Și astfel m-am uitat pe hartă și am văzut ce autobuz a fost, care mergea de la Bârza Palanca la Belgrad.
Și noi am fost pe la un sfert în drum, de la Bărița Palanca. Și am ajuns era asfalt foarte bun, nu ca în România. Am ajuns la Belgrad. Înainte de a ajunge la Belgrad, vorbesc două femei în autobuz vorbeau românești între ele. Și vedem doi grăniceri acolo, doi ofițeri în autobuz, care se făcuse ziua. Când îi vedeam, nu vorbeam între noi nimic. Deci am vorbit între noi că să coborâm câte unul când ajungem la Belgrad, fiecare coborâm și fiecare în o direcție, ca să nu se prinde că suntem împreună. Coborâm la Belgrad, coboară ofițerul, sta la ușă jos acolo, i-am mulțumit la șofer pe sârbește, că știam câteva vorbe, și i-au coborât, eu în stânga, ei în dreapta și ne-am întâlnit după aceea. Și ofițerul nu s-a prins că suntem refugiați. Dacă ne prindea, ne aresta și aici am văzut mâna lui Dumnezeu că ne-a scăpat. Și nu v-a fost frică când ați fost prin magazine sau care a fost impresia și când ați fost prin magazine, când ați vorbit cu alți oameni, nu v-a fost frică după aia sau cum? După ce am ieșit din autobuz, ne-am întâlnit acolo și am mers prin oraș. Am adus, era frică de că ne prinde poliția, era magazinele pline, cum în America acum, pline de tot ce vrei, ca în filme. În România era nimic. Și aici vedeam cârnați, pâine, tot ce vrei în magazine. Am ajuns, am întrebat în oraș, treceam pe lângă oameni, acolo era lume multă, cum era în România, la stradă de asta unde merg oameni împreună. Am trecut pe lângă poliție, dar ne-a fost frică, dar nu n-am panicat. Am ajuns, am întrebat Ștefi pe cineva de ambasada americană. A fost sâmbătă dimineața. Și a întrebat pe cineva, Ștefi știa engleză puțin. Și a spus persoana aceea că ambasada trebuie să închidă sâmbătă. Și ce să facem până luni? Și cum ați petrecut weekendul în Belgrad? Unchiul a avut bani și sârbești și dolari. Am avut și noi bani, nu mulți așa, am avut schimbat la el ținea banii. A cumpărat pâini, salam, am cumpărat mâncare de la magazine și ne-am dus, ziceam ce să facem până luni dimineața. Ne-am orientat, ne-am găsit un loc la marginea Belgradului, la hipodrom, într-o pădure acolo. Sâmbătă am petrecut toată ziua, sâmbătă acolo. Am dormit jos în frunze, am găsit niște plastic acolo, ne-am acoperit cu plastic, era frig, apă nu aveam, Daniel, am găsit niște sticle de Pepsi sau nu știu de ce, Coca-Cola, goale, le-a spălat și a găsit o pompă de apă mai departe. Și ne-a adus apă, sticla, am băut fiecare apă și prima noapte am ajuns duminică dimineața. Duminică dimineața s-a apucat o ploaie. Era un frig și o ploaie și acum parcă simt durerea în oase. Și am stat în pădure acolo, am avut ceva mâncare cumpărată și mi s-a părut sâmbătă și duminică cele mai lungi zile din viață. Cu frigul, am durat frigul. A venit și luni dimineața. Luni dimineața, sâmbătă, duminică seara, am găsit o oglindă acolo în ciob. Daniel l-a găsit aruncată, am pus-o într-un copac și fiecare ne-am barberit, ne-am spălat cu apă de la ploaie ca să fim prezentabili la ambasadă. Ați avut două schimburi de haine sau cum? Nu, am avut un schimb de haine.
Atât, n-am avut nici schimb, două schimburi. Și cum ați rămas să nu fiți murdari, să nu fiți de noroi și așa mai departe? Ne-a spălat apă, era apă acolo, bălți, ne-a spălat cu apă, ne-am aranjat hainele, ne-am, deci nu ne-am udat mult, pentru că am găsit niște plastic și ne-am acoperit cu plasticul acela. Și am ajuns luni dimineața. Luni dimineața am ajuns în un bulevard, numai ambasade erau. Și ambasade pe stânga și pe dreapta. Și fiecare ambasadă avea soldați în față, fiecare țară. Am ajuns la ambasada americană. Petrică cu Ștefi s-a dus la ambasadă. Și nu i-a dat voie să intre, erau mărinți, o vedere. Și după câteva minute iasă, se deschide ușa la poarta la ambasadă și iasă o mașină. Și ei s-a pus în fața mașinii. Și a oprit ambasadorul sau consul ce a fost, a oprit, a dat jos și l-a întrebat ce vor și a băgat înăuntru, le-a dat câte o cafea, le-a spus unde vreți să ajungem și le-a spus și numele nostru, ne-a pus în evidență, le-a spus că noi suntem pe stradă, patrulăm pe acolo. A durat că o oră. Deci o luam în stânga și în dreapta. Mi-era frică de când ne prind, ne văd ăștia soldați și ce cu noi de pe bulevardul acela. Era multă lume sau numai singuri erați? Nu era, numai nu erau. După aceea vine Petrică, deci a fost la ambasadă și le-a spus ce să facă. Le-a spus că trebuie să meargă la United Nations, e un oficiu nu departe, trebuie să ne scrim acolo și după aceea să ne predăm la poliție ca să facem pușcărie 15 zile. Ei a ieșit bucuroși de la ambasadă, vin acolo și mergem împreună la... Am găsit pe strada aceea oficiu, clădire acolo, era ONU, United Nations Office. Intrăm acolo, este o sârboaică care știa românește, vorbea așa, tocită românească, dar n-am înțeles cu ea. I-am spus cine suntem, ce vor să facem și am spus că trebuie să ne predăm la poliție, trebuie să facem 15 zile pușcărie și după aceea ei decid dacă ne dăm înapoi sau nu. Și după câteva minute, unchiul Petrică vede un grup de români. Vine un român care îl cunoaște el, care a vrut să fugă din Craiova cu el. Era pentecostal. Și ei, grupul, omul ăsta, a renunțat la unchiul pentru că a crezut că e securist. Unchiul tău? Da. N-a avut încredere în el. Și s-a întâlnit cu el și a zis că a rămas și el așa când a văzut toți acolo și pe unchiul că a ajuns la Belgrad. Omul acesta era cazat la hotelul Balcan din Belgrad, în centrul orașului. Și a zis că mergem la el, dormim la el și după aia vedem ce facem. Luni. După ce am fost la ONU, am plecat de la ONU, ne-a dus la omul ăsta acasă. Asta a fost în timpul weekendului, nu? Da, a fost luni. După ce am spus la ambasadă. După ce am fost la ambasadă. Ne-a dus acasă, ne-a cumpărat, ne-a dus mâncare, tot felul de mâncăruri. Ne-am mâncat, numai filme văzusem mâncare, așa ceva. Și am dormit acolo noaptea. Am făcut baie, ne-am schimbat, am dormit la el, jos acolo. A avut loc în o garsonieră. Era blocul plin de români și de alte naționalități, cazați acolo de ONU. Și plătea, United Nations plătea. A doua zi, marți, a vorbit unchiul cu persoana aceea ca să ne ducă că să ajungem să luăm un autobuz, să mergem la ambasada, la granița cu Italia. Și am luat bilete, tot, am mers la autogară să luăm autobuzul și unchiul s-a răzgândit și a zis că ăsta s-ar putea să lucreze pentru ăștia, să facă cu el cum a vrut să facă la Craiova, știi? N-a avut încredere în el. A renunțat la bilete, m-am pierdut banii de bilete și ne-am dus
ne-am dus înapoi la el acasă și seara ne-a prezentat la poliție. Și nu s-a supărat, nu s-a supărat. S-a supărat ăsta pe unchiul. S-a supărat pe el că nu am acceptat planul lui. Și seara ne-am dus, am beznat, să bezneasă, ne-a dus la poliție. Intrăm la poliție, poliția nu știa românește. Ne-am luat șiretul de pantofi, curelele și ne-a băgat într-o celulă. Mai erau 3 sârbi acolo. O celulă ca filme de americane, erau cu gratii de fier. Da. După o jumătate de oră ne aduce mâncare, pâine și ceva mâncare. Și sârbii s-au aruncat pe mâncare, au luat-o ei, între ei, noi nimic. Și ziceam, dacă o să fie așa, cred că nu o să rezistăm, cred că o să murim de foame aici. Pe la ora 1 jumate, după câteva ore, la 1 jumate dimineața, vine polițaiul, ce bârge, ne ieșim afară și ne bagă într-o dubă a poliției. Și ne duce la pușcărie. Asta a fost numai arestul poliției. Ne duce la pușcăria centrală. Acolo ne schimbă, ne dă haine de pușcărieși. Unchiul i-a dat niște haine, 3 sferturi, la pantalonii până aici. Și am bătat jos aglumeam cu el. Uite, tu ai fost, până ieri ai fost inginer și acum ești ultimul om pușcărieș. Era supărat, se gândea și el la familie acasă. N-ați vorbit cu familia până acum? Mai târziu, da. N-a interogat poliția, securitatea sârbilor, pe fiecare în parte. Și a spus exact fiecare. A spus unde a trecut, a spus despre cioban și securiștii și-a dat seama că noi nu mințim, spunem adevărul. Că erau psihologi ăștia, securiștii. Te vedea dacă spui adevărul sau nu. După aceea ne aliniază, după ce am terminat cu interviurile, ne aliniază acolo ca la armată, în coloană, și ne bagă la sală de mese. La sală de mese, fiecare ne dă câte un castron așa de aluminiu și ne servește, pune o bucată de carne mare și după aceea ne pune niște fasole sau orez și un codru de pâine proaspătă. Când am văzut așa de mâncare bună la pușcărie, mâncăm acolo, a stat 15 zile la pușcărie. În perioada aceasta ne-a băgat într-un dormitor de 40 de persoane, ca la armată, 4 suprapuse, mi-aduc aminte, eram la parter, la pat. Și în pușcărie și erau tot felul de rase de oameni. Erau englezi, sârbi. Pe unii sârbi ne-am întrebat, unii mă știa Ștefă să translateze. Spunea că i-a prins că nu avea autorizație dintr-un stat în altul, în Iugoslavia, și a băgat în pușcărie. Noaptea ne punea planton să păzim bocancii 2 ore. Ne punea la jmotru, știți jmotru, la wc ne punea la muncă pe acolo, sârbii. Ei erau șefi acolo. Pușcăriești șefi erau peste noi. Și cei care erau închisoare și erau sârbi, erau șefii emigranților. Da, șefii emigranților. Și pe noi am găsit după aceea, deci am văzut că ne întreba care vor să facă planton sau care vor să facă jmotru acolo. Dacă ridicai mâna, nu te lua pe tine. Am văzut strategia asta. Și tot timpul ridica mâna. Pe mine nu mă lua. Odată m-a luat să fac planton. Îl lua pe unchiul meu, că nu ridica mâna, și pe celălalt îl lua. La jmotru ca în armată, cu mapul pe acolo pe jos, dar cu cioare pe ciment. Sâmbătă și duminica ne da liber de voi. Era o grădină, o curte mare la pușcărie. Și puteai să faci orice pe acolo. Să mergi, să stai, să
să vorbești cu celălalt. Și ne scotea la munci, pe noi românii, ne scotea la munci de ușoare, ne aducea 10 lăzi de ardei să ne scoatem sămânțele cu un aparat, să le ducă să le vândă, nu știu care e treaba. Și mâncam și noi, mâncam ardei și i-am speriat cu polițaii. Lucram repede, imediat o jumătate de ore termina, și nu mai au ceva de muncă, nu mai au de muncă. După o săptămână de pușcărie, seara erau adunare generală, ca la armată. Erau careu acolo, erau câteva sute de oameni. Nu de sute, cred că erau 100. Și am auzit numele meu, așa pocit, dar nu, și mi-am dat seama, cred că e numele meu. Și dimineața trebuia să mă prezint acolo la ei. Scuze. Mă sui într-o mașină, într-o dubă, vreo 3-4 pușcărie sârbi și cu 2-3 polițai. Singur. Pe celălalt nu i-a luat. Și m-am gândit, unul mă duce pe mine. Mi-am fost cam frică. Și după aceea ne-a dus la o companie, la fabrică de utilaje, ca să curățăm rugina pe mașini. M-am dus acolo, eu am tras tare să termin. Repede, sârbi, nimic. Încet. Mi-a zis că să iau încet. Și polițaiul a zis că iau încet, că aici nu se muncește repede. Și a avut milă de mine, că am văzut că muncesc tare. Ziua la 12 ne ducea la cantina, restaurant a fabricii. Să iei mâncare, tot ce vrei. Toată săptămâna a durat așa. Am muncit acolo lejer, același polițai, același pușcărie și s-a văzut că mă întreba, nu știam sârbește, vorbeam așa românește, dea de mâini, a înțeles ei unde vreau să ajung și le spuneam că am o familie în țară, 2 copii. Și seara venea la pușcărie, ne controla pe fiecare să vadă dacă am introdus ceva ilegal în pușcărie. După 15 zile, ultima zi, ne adună pe toți, iar ne dă, în perioada aceasta, Interpolul ne verifica pe fiecare dacă ai furat ceva din țară, dacă ai omorât pe cineva, dacă ai datorii la stat. Am auzit că ăștia au fost criteriile care te dau înapoi sau nu. Și ultima zi ne dă hainele civile înapoi și pe unii i-a luat în stânga și alții în dreapta, pe români. Ne-am întâlnit cu mulți români acolo. Și a fost frică. Ne duce în România, ce să facem? Ziceam că dacă ne duce în România, am auzit că dacă stai veneri la mână, te duce înapoi în Iugoslavia la spital și după aia nu te dă înapoi cumva. Nu, așa am auzit. Ziceam că eram pregătiți că dacă ne mâncăm cumva noi nu avem cu ce să te tai la mână, mâncăm cu gura, cu dință, să iese sângele din venă, ca să scăpăm. Dar Dumnezeu a fost cu noi și ne-a pus într-un autobuz, numai pe noi și pe unii români i-a pus în alt autobuz. Păi i-a dus în România cu poliția și pe noi tot cu poliția ne-a dus la lagăr, la Padinska Schela. Ați văzut poliția română? Sau ați văzut? Nu română, poliția lor. Deci n-a știut unde mergeți? N-a știut unde mergem. Am ajuns la lagăr. La lagăr era... Aici ne-am schimbat cu haine civile, intrăm acolo, am dat un fel de interviu acolo la lagăr. Intrăm acolo și era un geam, o ușă mare și numai erau imigranții să vadă cine a venit. Văd pe George Dârnu și pe fratele lui, pe geamul ăla. Se uită George la noi și după aceea ne-am repartizat pe fiecare în 10 în dormitor, eu cu George, cu Tofil, cu toți, noi 4 și încă toți care mergeau la biserică, la pocăiți acolo. Deci v-ați întâlnit cu cei care v-ați cunoscut dinainte? Da, cu George și cu Tofil. A rămas și așa cum
am plecat eu, că știa de mine că om liniștit, nu plec eu din țară. Și noi am rămas așa, am rămas și eu așa cum am plecat ei. Deci, George, dumneavoastră și frații ăștia pentecostali, deși v-a știut unul pe altul, n-ați mers împreună. Că ați crezut că n-ați știut care-i turnător sau care nu-i turnător. Da, da. Deci George a plecat înaintea mea, George Cutofil. Și eu nu v-a spus nimic? Nu mi-a spus nimic. Nu a spus nimic. El a stat la Timișoara. El a stat la Timișoara și a luat pe fratele lui. Celălalt n-a spus nimic. După aceea ne-a băgat într-un dormitor cu 10 persoane. Noaptea ne închidea cu lacătul și era WC-ul înăuntru. Dar nu folosea WC-ul. Ziua era liber, aveam liber interior, aveam televizor, acolo aveam aparat de radio, ascultam Europa Liberă în țară, știam ce se întâmplă în țară. Și după o perioadă, după o lună de zile am stat acolo, am avut interviu la... era o sârboaică acolo care știa românește, interviu, unde se merge fiecare. Și trebuia să ai motive politice, nu economice. Dacă aveai motive economice, te dă înapoi. Și mi-a scris motivele politice în țară, de ce am vrut care a fost. Și deci am făcut dosarul, fiecare. Am făcut dosarul pentru America. Aici am avut, în America am avut familia Dragu, care a plecat în 1984. Tot familia Dragu care a fost În Târgu Jiu, da. cu foamete. Da, le-a dat voie. În 1984, cu un an de zile înainte a plecat eu, de a fugi noi, a ajuns în America, la Los Angeles și după aceea la Walnut Creek. În această perioadă am stat 6 luni în lagăr. Și când a scris jos, ce fel de motive a spus la ce a spus pe hârtie? A fost motiv pentru că am fost urmărit de securitate și la SAD unde a lucrat și am pus cu Dragu Paul, că am fost urmărit de securitate, a vrut să mă prindă. Ăsta a fost motivele principale și le-a aprobat. N-am pus nimic economic, dacă nu, că să spui că dacă nu era curent sau mâncare, nu erau de acord, numai politică. Și în timpul ăsta ați fost 6 luni. Când, la început, la mijloc, când ați luat conexia cu familia? După 2 săptămâni de lagăr, în perioada aceasta ne dă o rație de țigări la fiecare. Și noi, pocăiții, nu luam. Și erau unii care zicea că sunt pocăiți, dar lua. Ca să erau băgați pentru noi. Și acesta, polițaiul, într-o duminică, zice că să iese toți pocăiți în față. Și iese ceilalți care luau țigări. Zice, voi nu sunteți pocăiți, înapoi. I-a scos înapoi și ne-a spus, vrei să mergeți în oraș? Cum să nu? Ne-a făcut legitimații speciale ca să nu plătim. Ne-a spus ce să facem, avem câteva ore să mergem în oraș, prima dată. A fost în închisoare sau în lagăr? În lagăr. Era autobuzul aproape de lagăr. Și ne-a dat legitimație, nu plătea nimic la autobuz, ne-a spus unde să mergem prin oraș, nu mergem departe. Și aveam la ora 8 seara să fim înapoi. Și prima zi am ieșit afară, a fost 3 săptămâni sau o lună de zile de când am plecat de acasă. Și am mers la o poștă, direct, am mers la o poștă, dat telefon șeful unchisul în America, la Chicago. După aia Petrica a dat telefon la Paul Dragu, taxa inversă, că nu aveam bani. A anunțat Petrica pe unchisul a anunțat în țară, Paul Dragu a anunțat o familie la Târgu Jiu, familia Toropu, care nu mai e în viață, și el a anunțat soția mea și ai mei. Deci n-ați vorbit cu soția? Nu știam, ei nu știau nimic despre dacă suntem în viață sau nu.
În perioada aceasta, mai târziu am aflat că noi erau informatorii securiști în țară, le spuneam la părinții mei că ne-au mâncat lupii la Herculane, că eu am fost trimis de unchiul meu de la București în misiune, în Iugoslavia, la ambasadă. Cum ajungea să știe despre... Deci, de la lagăr ne-au dat voie să mergem în oraș, ne-a dat o legitimație specială și am mers direct la poștă. Și la poștă, unchiul a dat telefon la familia Dragu cu taxie inversă și Ștefi a sunat pe unchiul la Chicago, tot cu taxie inversă, și ne-a spus și despre noi, am ajuns, suntem în lagăr, și familia Dragu a sunat în România la familia Toropu, o familie de la biserică de la noi, și familia Toropu a anunțat soția mea și părinții mei și a spus despre noi că suntem în viață. Și n-ați vorbit cu soția pentru... Când ați vorbit prima dată? Cu soția am vorbit după 2 luni de zile, când nu aveai acces la telefon. După 2 luni de zile am vorbit. Și nu a fost frică la soția să vorbească, nu au fost telefoanele... Erau telefoanele ascultate, dar nu a fost frică pentru că știa că trebuie să vină în America. Nu le-a fost frică. Deci am ajuns, când am stat în lagăr, într-o duminică dimineața ne iasă polițaiul afară, ne scoate pe toți în careu și ne spune care vor să meargă la biserică. Și ne-am mers prima duminică la biserică, ne-a spus unei biserica baptistă de sârbi, dar era 99% plin de români, era cred că 100 de români, numai tineri. Și vorbea predicatorul, pastorul vorbea în sârbește și fata aceasta traducea în românește. Și acolo m-am întâlnit cu o familie care ne-a vizitat cu 2-3 luni înainte de a pleca din România. El a lucrat la Rovinari și venea la biserică la noi, la Târgu Jiu. Și în perioada asta s-a însurat, s-a căsătorit în România și a venit cu soția lui. Înainte de a pleca cu o lună, 2, a venit la noi în vizită la Târgu Jiu și i-a luat la noi la masă acasă. Și când la biserică, într-o duminică, văd soția lui și pe el. Am rămas așa când ne-am văzut acolo. În lagăr? În lagăr. Nu, la biserică în Iugoslavia, la Belgrad. Îi văd acolo și după aia când mă văd și ei, ne-am îmbrățișat acolo toți. El a fugit cu soția și încă 2 frați al lui. Deci au fost, după aia ne-am prietenit. El avea niște prieteni, el nu sta la noi, la lagăr, deci sta la niște căsuțe pentru familiști. El a avut prieteni în Germania, era din Alba Iulia. Și au venit nemții cu haine la noi, da, haine, m-am îmbrăcat, că nu mai aveam haine. După aceea, după 2 luni de zile, ne-au repartizat din lagăr. Unii au plecat în mai multe direcții și pe noi 4 ne-au repartizat lângă 20 de kilometri de Belgrad, la un motel, îl cheamă 1000 de ruze, 1000 roses, este în English. Și acolo ne-a băgat eu am fost în cameră cu Daniel Stamatoi și încă un băiat. Și Petrica a fost cu Ștefi în cameră. Am dus-o bine acolo, ne-am dus la școală, în fiecare zi la engleză, am luat engleză, British English, am învățat de la zero. Mâncam la cantina, la restaurantul acolo, în loco, și avem legitimație și mergeam în oraș o dată la câteva zile, ca să ne luăm corespondența noastră, înscria soția, la o poștă centrală spunea post restant. Acolo ne întâlneam cu toți românii la poștă. Am dus-o bine, 4 luni de zile. Și aveți ceva de lucru sau Ceilalți, unii dintre români s-au dus la lucru. Noi nu ne-am dus la lucru pentru că
am avut o familie la Târgu Jiu, i-am dat niște bani, 5.000 de lei, și el a avut pe sorul sa în America, la Anaheim, aici. Și mi-a trimis banii în 150 de dolari, mi-aduc aminte, erau bani mulți, la Belgrad, și am dus-o foarte bine, am trimis pachete soției în țară. Și a fost bani de buzunar. Bani de buzunar, da. Și mergeam la școală, deci fiecare zi la școală, acasă, atât. Și eu m-am făcut prieten cu o familie de polonezi, tot în lagăr, care am luat-o de la zero. Am învățat engleză cu ei nu știau românești, eu nu știam limba lor. Și am început de la zero engleză și am colaborat cu ei, am perseverat foarte repede și știam binișor engleză, British English. După aceea, în intervalul acesta am făcut dosare pentru America. Cine v-a făcut chemare de aici? Sau cum? Ne-a făcut chemare familia Dragu, cu biserica lui și prin organizația Church World Service. Era o organizație creștină care aducea imigranți și după aceea United Nations ne plătea biletul de avion și trebuia să dăm bani înapoi. Da, am dat banii înapoi când am ajuns aici, mai târziu, așa, în rate. A stat 6 luni în lagăr. Cum ați venit? Cum ați zburat aici până la urmă? Sau cum a fost când ați trebuit să ziceți goodbye? Mi-aduc aminte, în perioada aceasta ne-am băgat 20-30 de persoane, ne-a dus la aeroport. Am zburat cu Yugoslavian Airline de la Belgrad până la New York. Și n-am fost sigur că ajungem până am trecut de Italia. A ajuns câteva ore. Italia, Franța, am văzut că nu se mai întoarce în avion înapoi. Că ne-a fost frică, putea ne duce cumva înapoi în România. N-am fost sigur. Am ajuns la New York și la New York, aici s-a o peripeție. În România știam românii dau filme numai cu imigranți, cu oameni, dar n-am văzut niciun film în România da filme cu propagandă, ca să nu plece oamenii. Dar era sclavi, oamenii munceau pe moșirile la boieri, aici în America, și trăiau la periferie orașelor, greu. Deci filmele care erau aprobate în România erau numai așa ca să arate jos american. Da. Când am ajuns la New York, văd doi polițai negri mari și nu știam, i-a fost frică când i-am văzut, că știam că aici te împușcă. Așa am învățat din România, de la comuniști. Ne-a luat o organizație, a stat câteva ore acolo la New York și am zburat eu cu Daniel către San Francisco. George cu ceilalți, nu știu, a venit cu noi în avion, nu mă țin minte. Și când am ajuns la San Francisco, am zburat toată noaptea, câteva ore, 6 ore de la New York. Am văzut toată America noaptea. Am ajuns la San Francisco, ne-a așteptat pastorul negru, familia Dragu, verișorul al soției, încă un băiat, vreo 10 persoane ne-a așteptat la aeroport. Am mers acasă la ei, am stat la Walnut Creek, la familia Dragu, am stat o lună de zile. Mă gândeam tot timpul la soție, la copii acasă. Și aici am început viața în America. Și după aia, când ați ajuns aici, cum ați văzut, care a fost prima impresie a Americii, de la aeroport, de la drum, de la aer? Eu am văzut un început de America în Iugoslavia, magazinele, drumurile acolo, și n-a fost așa un șoc pentru mine aici când am văzut, dar a fost diferența mare și de Iugoslavia în America. Magazinele pline, m-a dus la Safeway, la Lucky, când am văzut magazinele mari așa, erau în Iugoslavia, dar erau mici, magazine mici.
Am rămas așa, șocat când am văzut tot ce vrei. Tot nou, am fost la biserică de români aici, ne-a dus prima duminică când am ajuns aici, biserica de la San Leandru, ne-a dus Nea Paul Drago, sute de români. Și înainte de a merge să închidem cu impresiile, mai spuneți-mi despre, v-ați adus aminte de colectivizare? Da. Mi-aduc aminte, eram în 1962-63, părinții mei au fost forțați ca ceilalți vecini din sat să facă membri la colectiv. Au avut, le-a luat pământurile colectivul, socialiști, nu comuniști, socialiști, nu erau comuniști atunci. Le-a luat pământurile, le-a luat uneltele agricole, plugurile, vitele, le-a lăsat puține vite. Și mi-aduc aminte când au venit să ia dările, trebuia să dai dare, cotă, la tot, la ouă, la brânză, la lapte, la tot ce ai, la grâu, la struguri. Vine, parcă mă văd acolo în casă la părinți, vine polițaiul, milițianul și cu deputatul satului. Îl chema Ivan Ion, îl chema poreclit, nickname, Ionelău. A fost foarte aspri cu părinții mei și a forțat să dea din pod. Avea fasole și tot ce avea ei în pod. I-a forțat, au luat tot din pod. Da. Deci au trebuit din ce produceau ei acasă sau din ce produceau la Nu, de ce produceau ei acasă. Trebuia să dai cotă. Pe lângă ce era la colectiv. Pe lângă, la colectiv. Da. Și câți ani ai avut tu când s-a făcut colectivizarea? 6 ani. 5-6 ani. Mi-aduc aminte. Ți-aduce aminte cum s-a făcut colectivizarea? Mi-aduc aminte că a venit, s-au adunat la căminul cultural acolo, i-au obligat pe oameni cu poliția, miliția să se oblige să vină acolo și le-a spus că CAP-ul, gospodărie, atunci era gospodăria agricolă colectivă, îi mința pe oameni că o să fie mai bine, model din Rusia adus, era Stalin atunci, că el trebuie să urmărească, să aplice directive de la Moscova și o să fie bunăstarea poporului și câteva familii, 2 familii, mi-aduc aminte, în state, n-au vrut să participe. Și au rămas cu pământurile, dar i-a hărțuit toată viața lor până a murit. Și părinții mei au fost obligați, dacă nu semnau hârtiile, nu le da voie la noi ca să mergem la școli, nu putea să aibă servici, nu avea niciun drept. Parcă era străin în țara ta. Deci socialism, comunism a fost foarte, foarte, foarte rău. Și au venit și la voi acasă sau după ce au semnat, după aia au fost pământurile fost traduse? Au fost luate pământurile, fiecare om a pierdut pământurile. Am auzit că într-unele locuri au venit și luat și atelajele și... Și la noi le-a luat atelajele, tot. Cum a fost asta? Le-a predat. Văzut? Era mic atunci, știu că nu mai avea plug, avea căruță, avea plug de arat, semănătoare, tot a dispărut, le-a luat tot de acasă, cu forța le-a luat. Și pământurile, a avut și noi pământuri, de la străbunici, la bunici, tot a rămas și a rămas nici o bucată de pământ în spatele casei acolo, pe care i-a folosit și de acolo te obliga să plătești cotă. Da. La vie, mi-aduc aminte că da jumate din vie, da, la colectiv. Și nu știu cine la colectiv, cine lua acolo. Tot ăștia, nomenclatura comunistă. Ei. Deci din via voastră trebuie să dați jumate? Da, cotă la colectiv. Nu știu dacă a fost 50%, dar da mult. Și din lapte. Formați via dumneavoastră și din via noastră. Și să le dați. Da, așa, fiecare om din sat așa a făcut. Da. Până în ce an sau tot timpul? Păi, așa câțiva ani de zile, nu mult, câțiva ani de zile, după aia s-a oprit.
n-am mai dat. Că după aceea mama muncea la colectiv, toată viața ei a muncit la colectiv, pe lângă ce a crescut 9 copii și era obligată, venea o femeie, deputată a satului, venea și în fiecare zi, parcă aud, striga, Ionică, Torică, toate vecinile, se ducea la muncă și am muncit 30-40 de ani și mama, când a ieșit la pensie, n-avea pensie, nu putea să cumpere 2 pâini. Când a venit aici, mama mea, mai târziu, a venit în vizită la mine și am întrebat-o, ce pensie ai? Nu poți să cumperi 2 pâini cu pensie, care am muncit viața la colectiv. Asta în ce an a fost asta? Păi, după 90. Deci după Revoluție. După Revoluție. Mi-a dat pensie. Și înainte, am uitat să spun, noi la bloc, când am stat la bloc, nu găseai nimic, dar erau magazine speciale, unde membri de partid, cantine speciale unde mâncau, magazine speciale unde cumpărau numai ei, nomenclatura comunistă cumpărau. Erau case de comenzi, numai ei putea să facă tot ce vrei găseai. Da? Omul de rând, prostimea. Ați văzut un magazin din asta sau ați fost la el sau ați încercat să mergeți? Am văzut când am fost în țară, după Revoluție, din 90, prima dată. Am fost în țară, era un magazin de consignație. Ei numai ei putea să cumpere de acolo. Și case de comenzi. Dar atunci, după 90, mai erau case de comenzi. Atunci a fost prima vizită după 90 a mea. Da, am auzit multă lume a spus despre magazinele astea speciale și se. Da, aveau magazine speciale. Cum a fost vizita dumneavoastră înapoi în România? În 1990, mi-aduc aminte, după 5 ani, mi-era dor de casă. M-am dus cu tareumul aici până la New York, la New York cu taromul, am ajuns la București, m-a așteptat unchiul meu, un alt unchi cu mașina, am mers cu mașina până la Budien, la noi la Târgu Jiu, a ieșit toată jumătate din sat, a venit la noi acasă, să mă vadă. Când nu vă văzut Ce emoție, da. Și părinții, mama și tata, toți frații mei, toate neamurile au venit să mă vadă. După aceea ne-am dus să vizităm neamurile. Un alt unchi, fratele lui mama, sta lângă casa părintească unde s-a născut mama mea. La 1 kilometru de noi, 1 kilometru jumate. Și după masă, așa stam pe bancă cu unchiul meu și vine o mașină de poliție, nu de poliție, de armată, oprește în mijlocul drumului, parcă văd mașină, o mașină verde, un imeseu așa, cum e mașina dumneavoastră. Vine ofițer la mine și mă întreabă, ce faceți aici? Am întrebat, cum adică ce facem aici? Am venit să vizitez neamurile. Și a spus, domnule, dacă vreți mai multe informații, dați telefon la ambasada americană la București. Și vă dau telefonul și o adresă. Și m-a salutat și a plecat și a vorbit prin stație. Am auzit că vorbea cu soldații ceilalți. Da, erau 2 soldați în mașină și au plecat. Și prin sat erau informatori. Am mai întrebat cât stau, unde mă duc. Erau niște vecini acolo care știu, dar nu pot să le spun numele. Și deci asta a fost și după Revoluție? După Revoluție, da. Serios? Da. Cum a ajuns, cât a stat în România și cum vi s-a părut că dacă ați mers înapoi? Da, a stat 3 săptămâni, că lucram aici și nu puteam să iau mai mult de 3 săptămâni. A trecut așa repede, a vizitat toți frații mei, a făcut o masă acolo cu ai mei. A fost foarte important pentru mine, că dacă nu cădea comunismul, nu putea să vin în țară niciodată. Să văd părinții, să văd frații mei. Când a plecat, mi-a spus mama mea că 1 an de zile a plâns după mine. Că nu știu nimic. A știut după câteva luni de zile, dar a plâns după mine că a plecat. Da. Și cum v-a simțit că este o desconexie, un fel de desconexie, că
ești plecat și nu ești chiar plecat, că familia acolo. Cum v-ați reconciliat asta? Că m-am dus în țară. Da. Dar a fost foarte greu. Deci ei s-au bucurat foarte mult că m-a văzut. A fost greu când am plecat pentru mine, că nu se știe când mai pot să vin. Știam că o să mai vin mai des, dar distanța, dacă era distanță mare. Și aici nu poți să pleci oricând. Am avut servicii. Și a venit familia să vă viziteze aici după aia? A venit mama mea, a venit socrii mei de vreo 2-3 ori după ce am adus. Și înainte de Revoluție, a venit socrul meu, soacra mea, le-a dat voie să vină aici. Nu știu cum le-a dat voie, le-a făcut eu o chemare, le-a dat voie. Și după mulți ani a venit mama mea în vizită aici. Ne-a vizitat și cum i s-a părut ei? Care a fost impresia ei? a rămas și eu așa, că n-am văzut niciodată. M-am dus în magazine, peste tot, aici la biserică, cu românii. A rămas și ea șocată când a văzut ce e în America aici. Și în țară nimic. Da. Și 90 nu se găsea nimic atunci când am fost eu. Și cum a ajuns sora Elena și copiii până la urmă? Care a fost istoria lor, așa pe scurt, care știți? Da. Eu le-am făcut chemare, am scris scrisoare era președintele Reagan, atunci în perioada aceea. Am făcut scrisoare la Reagan, m-am învățat niște americani, ca să le dea viza. Și le-a dat viza. Era foarte greu să iei viza în țară. Le-a dat viza la soție și la copii. Și au venit de la New York, au zburat de la București la New York, la Denver și la Denver la Oakland. Când au venit la Oakland, au venit, cred că vreo 100 și ceva de români, era seara pe la 9, la 10. Toate bisericile de la San Leandro. În acea perioadă mergeau la o biserică americană aici, în Hayward, Community Bible Chapel. Și erau 20-30 bătrâni. Normal, americanii nu vin seara, așa târziu, la 9-10 seara. Era aeroportul din Oakland, era plin numai de români, cu placări de bine ați venit, în engleză, românește. Și soția iasă, parcă văd, iasă cu fetița în brață și cu băiatul de mână, cam prin ultimii. Și după ei, o bucurie, am poze cu ei. Iasă pilotul, 2 piloți, cu stewardezele și vine la mine și îmi dă o șampanie. Da. Face că n-am știut că a avut, mi-a translat cineva, așa persoană importantă în avion. Că atâta lume a văzut să vadă și a fost, nu v-ați conectat de mult cu ei. Cât timp de când ne-ați văzut? Păi aproape 1 an și 3 sferturi, aproape 2 ani de zile. Și copiii vă mai reținut sau și mai dus aminte? Marihun, fetița nu a știut că 4 luni când a plecat, ziua aceea. 4 luni, a avut jumătate, aproape 2 ani de zile. Și cum ați fost aici acum de mulți ani, de 30 și ceva de ani, care e cuvântul dumneavoastră ultimul sau care e sumarul dumneavoastră despre American Dream? Ce înseamnă asta? American Dream trebuie să, dacă muncești, să faci o educație și muncești, poți să faci orice în viață. Dar fără Dumnezeu nu poți să faci nimic. Îi mulțumesc Dumnezeu că a fost cu noi de când am plecat până în ziua de azi și știu că va fi cu noi până la sfârșit. Ieri am făcut 39 de ani de când am plecat din țară, pe 9 octombrie 2024. 39 de ani am făcut. Că nu o să uit niciodată. Ziua când am plecat și prin ce a trecut. Asta e lucrare foarte aventură mare, lucru extra, forță majoră ca să primiți, ca să viața. Da, ca să prețurea viața și să fiți liber. Ce credeți dumneavoastră sau cum vă gândiți că de ce își pierd oamenii libertatea? De ce ajung oamenii acolo ca să-și piardă libertatea în primul rând?
datorită guvernului. Pentru dacă e un guvern totalitar, cum a fost în România, cum este și acum în Nord Coreea, oamenii nu au libertate, nu au niciun viitor. Cum ajunge guvernul să fie totalitar sau cum să ajunge acolo? Datorită faptului că ei mențin pe puterea. Deci nu dă voie la oameni să aibă libertate. Și tineretul aici în America, în aceste zile, ei vor să aibă totul de la guvern. Ei cred că dacă le dă guvernul de toate, o să fie bine, dar nu e. Nu o să fie bine nici de această țară. Deci totul trebuie să fie, tot sistemul capitalist, cel mai bun sistem. Omul poate să facă o educație, să deschidă un business și să progreseze în viață. Deci, care sunt condițiile necesare ca tirania să se stabilească? Și una e, cum ziceți asta? Și să luptăm împotriva tiraniei guvernului, să nu lăsăm guvernul să conducă. Deci avem drepturi aici de vot, putem să votăm pe cineva care are idei bune ca oamenii să supraviețuiască, să aibă servicii, nu să le dea guvernul la oameni ce vor să facă acum zilele acestea, să le dea de toate și să voteze pe ei, să fie la putere, să fie ei în charge. De ce e important pentru dumneavoastră sau pentru noi ca să spuneți istoria dumneavoastră? Sau care e motivația pentru care credeți că e important să spuneți istoria? Eu vreau am spus această istorie să rămână pentru copiii mei, pentru nepoții mei, să vadă cum a ajuns, că dacă nu ajungeam eu în America, nici ei nu existau pe pământul acesta. Le-am spus la nepoții mei că o să fie pentru ei. I dedicate everything to them. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați petrecut timpul cu mine și pentru că mi-ați spus din inima toată istoria și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mulțumesc! Și eu vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru noi. Mulțumesc!